Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi discutăm despre surpriza atacului ucrainean asupra Kursk. Care este scopul final? Este o capcană pentru regimul lui Putin? Discutăm și despre atacurile simultane masive ale armatei ucrainene cu aproximativ 100 de drone aeriene și maritime în Crimea, la Belgorod și Lipetsk. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, trupele ucrainene au reușit să obțină surpriza operațională cu acțiunile lor în regiunea Kursk, iar analiștii institutului sugerează că lipsa unui răspuns coordonat al Rusiei la invazia ucraineană a regiunii Kursk și viteza înaintării indică faptul că trupele ucrainene au reușit să obțină o surpriză operațională. Operațiunea ofensivă mecanizată transfrontalieră ucraineană din regiunea Kursk, care a început pe 6 august, continuă ca parte a eforturilor operaționale ucrainene pe teritoriul Rusiei. Institutul pentru Studiul Războiului nu va face evaluări cu privire la intențiile acestei operațiuni ucrainene pentru a nu pune în pericol securitatea operațională a Ucrainei. Analiștii spun că Kremlinul va încerca aproape sigur să recâștige teritoriul rusesc în regiunea Kursk, ocupată de forțele ucrainene, și să oprească activitatea ucraineană, deoarece împingerea semnificativă a Ucrainei în Rusia ar fi o lovitură strategică pentru eforturile de ani de zile ale dictatorului rus Vladimir Putin de a consolida narațiunile pe care le-a numit stabilitatea și securitatea, renașterea geopolitică a Rusiei. Institutul sugerează că dacă rapoartele rusești despre situația din regiunea Kursk sunt exacte și dacă comandamentul militar rus percepe situația așa cum este descrisă de către sursele ruse, atunci comanda militară rusă are o serie de posibile căi de acțiune pe care le poate utiliza ca răspuns la operațiunile ucrainene din regiunea Kursk. Întrebarea este dacă nu cumva Ucraina dorește să atragă Rusia într-o capcană în care să îi administreze pierderi greu de imaginat. Nu vă spun la ce mă gândesc, pentru că tare aș vrea să se întâmple. Cu siguranță, trupele ucrainene care participă la ofensivă sunt de elită, bine antrenate și au un oarecare suport aerian și antiaerian. Altfel, nu cred că ajungeau atât de departe să ia sute de prizonieri ruși și să avanseze în așa puțin timp. Important este că ofensiva armatei ucrainene continuă până la realizarea acestui material în a 4-a zi. Ziua 898 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 9 august 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 588.540 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1030 de militari, 3 tancuri, 9 vehicule blindate de luptă și încă 49 de sisteme de artilerie. Rușii au mai pierdut 2 lansatoare antiaeriene. Un atac cu drone ucrainene la un aerodrom militar rusesc care a luat foc în regiunea Lipetsk din Federația Rusă. În această regiune, în Lipetsk, din Rusia, un aerodrom militar a luat foc în urma unui atac cu drone, iar guvernatorul a anunțat detonarea obiectelor explozive, avare la o instalație energetică și 6 victime. Obiectivele explozive ar putea fi depozitele de muniții și avioanele rusești. Sursa informației, publicațiile rusești de propagandă RIA Novosti, RBC și TASS, bineînțeles Ministerul Situațiilor de Urgență din regiunea Lipetsk și guvernatorul regiunii Lipetsk, Igor Artamonov, pe Telegram. Mesajul Ministerului Situațiilor de Urgență: incendiu la aerodromul militar cu numărul 3. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Explozii au izbucnit în Crimea. Ce spun rușii despre dronele doborâte Neptun și dronele navale?
Așa numitul guvernator al Sevastopolului, Mihail Razvojev, a anunțat atacul forțelor armate și că ocupanții ar fi doborât o rachetă antinavă Neptun deasupra apei. Armata rusă respinge atacul forțelor armate ucrainene. Conform informațiilor preliminare, o rachetă antinavă Neptun a fost deja doborâtă peste zona apei la o distanță considerabilă de coastă. Mai târziu, Crimean Wind a raportat despre împușcături și o explozie puternică în Chornomorski, un sat din districtul Eupatoria din Crimea, precum și despre activitatea apărării aeriene rusești în zona aerodromului Belbek. Guvernatorul a anunțat și atacul dronelor de suprafață. Conform datelor sale, 2 bărci fără pilot ar fi fost distruse. Guvernatorul a anunțat apoi și un atac de apărare aeriană asupra Sevastopolului ocupat. Guvernatorul regiunii Belgorod, Vyacheslav Gladkov, scrie că în total 29 de drone de tip aeronave au fost doborâte deasupra teritoriului regiunii de către forțele de apărare aeriană. În orașul Novi Oskol, ca urmare a unui atac cu drone, un hangar de pe teritoriul unei întreprinderi rusești industriale a luat foc. Ministerul rus al apărării a raportat presupusa interceptare și distrugere a 75 de drone peste noapte. Agenția spune că 26 de drone ar fi fost doborâte peste regiunea Belgorod, 19 peste regiunea Lipetsk, 7 peste regiunea Kursk, 5 peste regiunea Briansk, 4 peste regiunea Voronej și 1 peste regiunea Oriol din Federația Rusă. În plus, 5 drone ar fi fost distruse peste Crimea ocupată temporar și 8 deasupra Mării Negre. De asemenea, rușii susțin că au distrus încă 7 bărci fără pilot, drone navale care se îndreptau spre Crimea în apele Mării Negre. Vom vedea astăzi amploarea distrugerii în urma atacului masiv cu drone ucrainene, pentru că rușii nu se pot ascunde de ceea ce se vede prin satelit. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.